am să pornesc de la prima propozițiune rostită de Sfinția sa, pe care au auzit-o urechile mele. Mi-a spus așa: lupta cu diavolul este o cursă cu obstacole. Trebuie să mai ai și curaj, chiar dacă pe undeva există vreo greșeală. Mi s-a părut într-adevăr reprezentativ pentru gândirea unui creștin ortodox român. De ce? Pentru că lupta cu diavolul, deci înfrângerea lui, biruința asupra lui, este o cursă cu obstacole. Deci nu este o jucărie, e o luptă. Presupune tot ce presupune o luptă. Dar din tot ce presupune o luptă, lucrul cel mai esențial este curajul. Curajul, să nu abandonezi niciodată. Și asta se vede și din doctrina noastră, care spune: nu, este trist că ai căzut, dar important e să nu rămâi acolo, să te ridici și să mergi mai departe. Pe Maica Teodosie am cunoscut-o în cadrul forsului. Forsul prezenta în fiecare sâmbătă o ședință, sâmbătă după masă, în una din sălile mari de conferință ale universității, și se recitau poezii. Maica Teodosia a recitat mult din poeziile care mai târziu au făcut obiectul plachetei Osana Luminii. Dacă nu erau lucrări, noi trebuia să ne îngrijim ca ora respectivă să nu fie pierdută. Și neprezentându-se nicio lucrare, n-am avut altă ieșire decât să fac eu o lucrare. Și mi-am luat o lucrare de specialitate, Iisus în poezia cultă. Și așa am cunoscut-o pe Zorica. După ce s-a terminat conferința, ea a venit la mine cu o Osana Luminii, apăruse proaspăt cartea, în ea avea un fir de lăcrămioară, n-am să uit niciodată așa, și mi-a oferit cartea cu un autograf, ceea ce m-a flatat, bineînțeles, și mi-a oferit prietenia ei. Eu eram atunci într-o stare psihologică proastă. Am avut un conflict cu tata. Nu puteam să-l iert pentru o bădărănie pe care o făcuse mamei. Mama l-a iertat, dar eu nu. Și știind că nu mă pot împărtăși, nici nu m-am dus să mă spovedesc. Nu te împărtășești dacă nu ierți pe un vecin, să zicem, sau pe o colegă de bancă cu care te-ai certat apoi când ești în conflict cu cel care ți-a dat viață. Și în legea 5-a spune: cinstește pe tatăl tău ca să-ți fie ție bine. Și eu știam că nu o să-mi fie bine, că nu pot să-l cinstesc pe tata, dar nu puteam. Cu adevărat nu puteam și eram un om care, din fericire, în sinea mea, în trăirile mele personale, am căutat întotdeauna să fiu sinceră, să nu mă amăgesc, să nu-mi spun, să nu mă cocoloșesc așa, în interiorul meu. Și se făcuseră exact 4 ani, cum eram asta a intervenit când eu mă înscrisesem la universitate, deci durase exact 4 ani. 4 ani nespovedită, neîmpărtășită. Știam că soluția este să găsesc un duhovnic ca să am încredere să-i pot spune. Eu, ca orice adolescent, dădeam o proporție nemaipomenită acestui fapt. Și într-o zi de februarie am intrat în biserica universității ca să spun o rugăciune. Eram într-o stare proastă, așa, ziceam: Doamne, cât am să o duc așa, de ce nu am curajul să iau taurul de coarne? Și am zis: hai să intru, poate mă pot ruga.
Eu nu prea am darul rugăciunii așa, cum să spun, citesc rugăciunile, dar nu mă pot concentra decât în rugăciuni foarte scurte și foarte puternice și rugăciunile mele sunt mai mult un strigă de disperare către Bunul Dumnezeu. Și atunci am văzut o femeie care plângea, se vedea cum îi se scutură umerii așa și în neștire mângâia chipul Mântuitorului. Și am simțit atunci atâta compasiune, cum nu pot să... De puține ori am avut sentimentul ăsta așa în viața. M-am așezat în genunchi lângă ea și am zis, Doamne, sigur are ceva în legătură cu un fiu a ei, în orice caz cu cineva apropiat, îndură-te și ajută-o, milostivește-te pentru ea. Și fiindcă am simțit că puterea mea are sinceritate, că rugăciunea mea are sinceritate și putere, am adăugat repede, cum sunt eu, profitoare așa, de felul meu așa și nu găsesc alt cuvânt să spun decât obraznică față de Bunul Dumnezeu. Am zis, Doamne, dăm și mie un duhovnic. Și ne-am liniștit amândouă. Nu știu, eu am rămas rugându-mă, nu știu când a plecat femeia. Într-un târziu am ieșit și eu, liniștit, așa cumva împăcată și hotărâtă să mă duc la Părintele Mureșan să-l întreb pe cine îmi recomandă el. La Părintele Mureșan n-aveam curajul. Era un preot foarte auster, sever așa. Și îmi era frică de canoane. Canonul că nu-mi va da împărtășania nu știu câți ani. De aia mi-era frică. Eu simțeam că trebuie să mă... Nu știam că voi face închisoare, dar știam că trebuie neapărat să mă împărtășesc și să fiu pregătită. Când am ieșit afară, am dat nas în nas cu Zorica. Ea cobora de pe Bisericii Ortodoxe unde locuiam eu. Și spune, te-am căutat acasă, bine că am dat peste tine, du-te, fă-ți bagajul, diseară plecăm la Sâmbăta. Eu am făcut ochii mari așa și am spus, cum la Sâmbăta? Zice, da, te duc la Părintele Arsenie. N-ai spus că vrei un duhovnic? Eu îi spusesem ei că sunt în căutare de duhovnic la care să am eu curajul. Și a spune, eu te duc la Părintele, că acolo îți dă el curaj, că dacă mă bazez pe tine, tot așa o tărăgănezi. Și am fost convinsă că mi-a fost ascultată rugăciunea și ziceam, Doamne, ce scurt e timpul! Când vrei tu să ajuți pe cineva. Și am zis, Zorica, uite, eu tocmai pentru asta m-am rugat și uite, tu tocmai pentru asta, tu ai venit, plec. Necondiționat, plecăm. Și am pornit. Avea ceva ce zic eu că totuși ne caracterizează așa ca neam credincios. O pace, o încredere că oricât ar fi de rău, nu poate să fie foarte rău, că vine și binele. După ploaie și furtună vine iarăși vreme bună. Ritmul acesta pe care filozofic îl percepe atât de bine Lucian Blaga, spațiu mioritic, deal, vale, ondulația asta așa. Și în felul de a se manifesta ca și credincios român are aceleași suișuri și coborâșuri. Iar Părintele avea o înțelegere nemaipomenită și pentru o situație și pentru cealaltă. Și avea pentru fiecare terapia potrivită. Nu știu dacă au fost oameni care să fi plecat de la el cu problemele nerezolvate. Spune Părintele Teofil undeva într-un loc că Părintele de 2 ori nu a avut dreptate în prorocirile Sfinției sale. Sunt convinsă că n-a vrut să le aibă, pentru că oamenii ăia îl transformau din model în idol, ceea ce îl supăra peste măsură. Și ca să nu-l
ca să găsească un motiv de a nu le idolatriza, s-a arătat neeficace în rezolvarea problemelor lor. Era totuși încă după război, deci era la începutul anului 48, în februarie 48. Am călătorit toată noaptea, în Brașov am picotat amândouă pe o masă șchioapă într-o sală de așteptare plină de fum și de frig. N-am găsit niciun mijloc de... acum că cunoașteți locurile, de la Sâmbăta de Jos la Sâmbăta de Sus. Este o distanță destul de bună. N-am găsit nicio căruță, nici nimic, nici măcar cineva cu care să ne însoțim. Eram noi două, în plină iarnă, troiene până la brâu. Zorica a spus, mergem pe jos. Nu ne întoarcem înapoi. Zic, nu ne întoarcem, sunt de acord. Merg cu tine. În închisoare noi am înțeles că nu putem îmbrățișa pe Mântuitorul în iubirea noastră nemernică, așa de ființă mizerabilă, decât cu cruce cu tot. Cu cruce cu tot. Părintele Arsenie avea un duh anume, în câteva cuvinte, să-ți lămurească drumul ăsta pe care l-ai de făcut, spre Tabor, urcând Golgota. Și asta ne-a ajutat pe noi în închisoare să transfigurăm suferința. Toată mizeria aia care era în jurul nostru se făcea prilej de iubire, se făcea pricină de iubire. Cred că asta este o caracteristică a sufletului creștin românesc. Și pe drum cum mergeam eu, așa ea mergea înainte și eu în urmă, că ea cunoștea drumul și nu era decât o potecă făcută așa de oameni care merseseră și ei probabil la Sâmbăta, deși când am ajuns noi nu era țipenie de om, nu era lume străină. Nu știu de ce mi s-a părut mie că eu trebuie să-l cunosc pe părintele eu direct. Nu să-mi spun, Zorica, uite, părinte, ți-am adus o păcătoasă care așa și pe dincolo. Nu știu de ce mi se părea mie că nu trebuie să fiu eu recomandată, că trebuie eu să-l recunosc pe părintele, că el e părintele care mă va salva. Și am zis, Doamne, dacă sentimentul ăsta al meu are vreo noimă, dacă ți este plăcut ție, atunci îndeplinește-mi-l. Și am ajuns acolo. Zorica a zburat la părinți. M-a lăsat pe mine la Arhondaric, am intrat în bucătărie, m-a predat maicii care gătea acolo pentru părinți. Maica a spus, Zorica s-a dus la părintele, acum îi stau mult de vorbă, știi ce? Hai până atunci să-ți dau un lighean, apă să te speli. Erau trenurile încă cu cărbuni, dar nu era electrificată zona respectivă. Și arătam cum arătam. Și la un moment dat m-am spălat, i-am mulțumit, împieptănam părul, aveam codițe așa și i-am spune să-ți pui ceva pe cap. Nu e bine să fii cu capul descoperit în fața părintelui. Și eu am început brusc, am început să plâng așa, nu știu, am zis mulțumesc că m-ați învățat, aveam un fular, puteam să mi-l pun pe cap. Plângeam așa în neștire, nici eu nu știam de ce plângeam. Nu eram supărată că Zorica a plecat la părintele, înțelegeam foarte bine nerăbdarea, eram nespus de bucuroasă că sunt într-un loc așa de sfânt, cum știam că este mănăstirea asta brâncovenească, dar eu plângeam. Și maica spune la un moment dat, l-ați văzut pe părintele, ați stat de vorbă cu el? Și eu am spus, nu, nici nu-l cunosc, că nu știu cum arată.
Și a stat puțin așa să zice, atunci v-a văzut părintele. Mie mi s-a părut foarte, vă dați seama, venind de afară, limbajul ăsta foarte straniu pentru mine așa, și am zis cum o fi văzut părintele. Și a spune, da, sigur că în clipa când ați început să plângeți, Zorica i-a vorbit părintelui despre dumneavoastră. M-am pornit și mai tare pe plâns. Admiram peisajul și îmi vedeam de plâns. Și la un moment dat am auzit lângă mine o voce nespus de caldă și de plăcută. Eu știam că părintele Arsenie are o voce foarte aspră și că este numit de enoriaș biciul lui Dumnezeu, că îi biciuia pe păcătoși așa cum scrie la carte, și mă așteptam la această duritate. Poate că asta mă făcuse să cer bunului Dumnezeu să nu fie Zorica de față în caz că mă primește ca pe marii păcătoși. O voce foarte blândă, cu un accent ardelenesc, ce s-a întâmplat. Eu m-am întors brusc și m-am speriat atât de tare că era să cad pe spate. Dar părintele cred că a prevăzut că uluirea mea va fi puternică, așa că m-a și susținut așa cu mâna de spate și m-a redresat. Și zice, de ce ești așa speriată? Nu așa ai vrut să mă cunoști? Eu sunt acela și sunt hotărât să te ajut să rupi zapesul cu cel întunecat și să vii pe calea Domnului. Ești bine primită, de ce te sperii? Eu, practic, nu m-am speriat, dar am fost uluită. În momentul când m-am întors, am văzut o siluetă foarte înaltă, părintele era înalt, avea o statură înaltă, un chip extraordinar de frumos, o frumusețe care îți vorbea despre sfințenie, nu o frumusețe din asta ca să o admiri cu ochii de laic, de mirean. Și mă privea foarte atent, mă privea foarte de aproape, mă privea foarte atent, dar ochii lui, o imensitate de albastru, am avut impresia că un cer infinit mă privește cu doi ochi omenești. Ca să mă exprim așa mai adevărat de sentimentul care l-am avut, privirea părintelui avea continuitate cumva în spate. Era ca ceva fără limită. Îți sugera infinitul. Infinitul albastru te privea cu doi ochi de om. Asta era. Și m-a speriat atât de tare. M-a uluit așa. Am zis, Doamne, în fața cui am îndrăznit eu să viu, să stau, oare voi avea eu putere unui astfel de om să-i spun un păcat din ăsta așa urât și cu lucruri destul de josnice și așa. Și părintele mi-a și răspuns, a spus, trebuie să mai ai și curaj, chiar dacă pe undeva este vreo greșeală. N-am spus nimic, numai m-am gândit în sinea mea, Doamne, în fața cui stau eu, cum am să-i spun eu lucruri din astea, așa, și părintele mi-a spus, să știi că, și a continuat pe urmă, a spus, să știi că atunci când pornești să scapi de cel rău, pornești la o cursă cu obstacole. Și din ce ești mai hotărât să-l depășești, cu atât este și el mai hotărât să te împiedice. Deci trebuie să ai în minte lucrul ăsta și să ai curaj. Să ai curaj. Spune, bine, vei veni la masă și vom mai sta de vorbă. La cină eu am avut aceeași senzație de intimidare, de cum am să pot eu să vorbesc, să spun ce am de spus unui om
care are ochi infiniți, care te privește cu infinitul în privire așa. Și părintele vorbea cu Zorica, discutau treburi de ale lor cu privire la filocalii și eu stăteam așa cu mâinile pe masă așa și părintele a pus la un moment dat mâna pe încheietura mea și a spus: ți-am spus că ai nevoie de curaj. Ia curaj de aici, că de-aia ai venit. Lasă Vavilonul care se înhoalbă la voi. Lasă Vavilonul și vină și aici o gură de aer duhovnicesc. Ai să vii în săptămâna patimilor, o să stăm de vorbă și o să rupem Zapis, rupem categoric, hotărât îl rupem. Atunci o să ai puterea să-mi spui tot ce ai de spus. Categoric nu eram pregătită, eram atât de uluită și atât de înmărmurită, mă gândeam, zic, Dorin, n-am venit eu, nu e îndrăzneala mea. Îndrăzneala mea a fost doar să cer, dar eu n-am cerut un părinte chiar atât de desăvârșit. Cum am să spun eu asemenea mizerii unui? Și mă impresionase sentimentul ăsta de pur, de imaculat, de duhovnicit, de sfânt. Era sfințenie în jurul părintele, o simțeai și o simțeai așa ca un fior cald care te și încuraja, dar în același timp îți arăta distanța dintre tine și om. Dumnezeu este viață și iubindu-și creatura a dorit ca să-și câștige această viață, să o merite. Mântuirea nu este altceva decât o chemare la viață, prin vrednicia Lui și cu ajutorul Domnului. Sigur, Domnul i-a dat o chemare, o misiune specială pe care Părintele a împlinit-o, ca dovadă că o țară întreagă îl consideră sfânt și mie să nu-mi spună nimeni că Părintele i-a dat anatemei, fiindcă l-a pictat ca sfânt pe Francisc de Asiz de Drăgănescu, sau că Drăgănescu este o biserică inspirată de duhuri rele de vreme ce nu se supune cananelor bizantine. E suficient să te uiți la ochii pictați de Părintele Arsenie pe icoanele de acolo, ca să-ți dai seama ce putere de viziune avea sau ce vedea el, ceea ce noi nu puteam, nu ne învrednicim să vedem, pentru că nu suntem la măsura lui. Știu că Iisus l-a iubit pentru că El i-a făcut pe pământ voia, nu l-a cum să spun, l-a ascultat în toate amănuntele și în cele mai mizerabile. N-a fost auzit niciodată cu un cuvânt de revoltă că, uite, ne ține flămânzi, că, uite, ne istovește peste măsură. Nu. Era model, într-adevăr. Și am venit, într-adevăr, în Sâmbăta Floriilor. În anul acela, Paștele a fost în 2 mai, deci floriile erau în plină primăvară. Și am asistat la liturghia floriilor, ceva ce cred că numai chiar în rai se poate auzi. Cred că așa se întâmplă acolo. Nu știu. Am zis că n-am să fiu destul de vrednică, să fiu recunoscătoare Zoricăi că m-a dus
într-un asemenea loc. Părintele slujea, avea o voce vibrantă, nu neapărat foarte spectaculoasă, dar simțeai cum îți pătrunde în toți porii sufletului. Dar nu pot să vă spun cum urcau în aerul acela de primăvară. Aerul de primăvară are o rezonanță aparte și cocoșul când cântă cu curigul sună altfel primăvara, nu știu dacă ați remarcat lucrul ăsta. Dar la munte această rezonanță este și mai evidentă. Și mai evidentă. Simțeai așa cum împreună cu părintele cântă copacii, cântau păsărele, cântau de adevărat, trilurile lor se împleteau cu cele ale preoților care cântau. Simțeai într-adevăr că toată natura este în genunchi și se roagă. Și că cel marele preot care oficiază această slujbă nu este de fapt părintele Arsenie, ci însuși Mântuitorul. Avea puterea asta să-ți sugereze prezența Mântuitorului în Sfânta Liturghie și pentru sfinții sa era atât de prezent lucrul ăsta încât de foarte multe ori când rostea cuvintele epiclezii plângea, dar nu se simțea în voce lucrul ăsta, se vedea numai în felul cum se zguduie umerii, da. Iar biserica, cei care erau prezenți și cei care erau obișnuiți și cei care veneau pentru prima oară plângeau. La câte liturghii am ascultat eu ale Părintelui Arsenie, nu au fost multe, au fost puține, pentru că până la spovedanie am fost consemnată la chilie, deci n-am avut voie să asist la rugăciunile postului săptămânii mari, care oricum sunt altele decât cele obișnuite. Dar lumea plângea și mai târziu, când l-am întâlnit pe Părintele Paisie, mi-am dat seama că nu poți să reziști la prezența divinității decât plângând. Când simți izvorul acela de iubire care curge printre lucruri și printre oameni și care îți dă atâta măreție faptului că ești om, nu poți să primești lucrul ăsta decât cu lacrimi, decât plângând. Și așa se explică de ce toată lumea plângea. Părintele Arsenie putea să ne-l facă prezent pe Mântuitorul acolo printre noi. Să simțim prezența, să simțim. El este prezent oricum în toate bisericile lui, dar Părintele Arsenie avea darul să ți-l facă, să ți-l concretizeze, dacă pot să spun așa, să-l simți de adevărat. Și lucrul ăsta nu puteai să-l faci decât cu lacrimi în ochi. Părintele a hotărât să nu merg cu ceilalți studenți, erau destul de mulți veniți. A spus, nu, ai să stai în chilia lui Zorica, luni, marți și miercuri. Stai acolo și citești, mi-a dat canon de rugăciuni și mi-a dat să citesc în manuscris Cărarea Împărăției, ca să văd din punct de vedere literar ce pot să spun. Așa am făcut. Am stat la chilie, am citit, am spus rugăciunile, am spus joi vii și te spovedești. M-am dus cu foarte mare teamă, dar din momentul în care m-am așezat pe scaun, am început să vorbesc fără nicio
o preliște, fără nicio rușine, fără nicio lașitate. I-am spus printre altele părintelui că sunt tentată să merg și eu la mănăstire, că nu Zorica mă influențează, ci m-am gândit eu așa că e bine să fac pasul ăsta. Și a spus, da, cât de sigură ești tu, câtă certitudine ai tu că trebuie să te călugărești. Și a spus, părinte, din toată inima doresc lucrul ăsta, dar am într-adevăr un singur procent de îndoială. Și cum se traduce procentul ăla? Zic, părinte, mi-e frică că nu asta este chemarea mea, că nu pentru asta m-a adus Dumnezeu pe lume, are alt scop, altă socoteală cu mine și n-aș vrea să greșesc. Părintele a zâmbit. Pentru prima dată a zâmbit când stătea de vorbă cu mine așa și a zis, păi copilă, procentul tău de îndoială valorează cât cele 99% de certitudine. Zice, uite cum o să facem. Nu m-a descurajat. Ar fi putut să spună, nu, asta e chemarea ta este cealaltă și nu m-a descurajat. A spus, tu mi-ai spus că marele tău arbitru în împrejurări așa mai grele ale vieții tale a fost Maica Domnului. Păi hai să o rugăm pe ea, să ne spună dacă asta este chemarea ta sau dacă nu. Am să mă rog și eu, o să te rogi și tu, ai să vii de adormirea Maicii Domnului aici și o să aflăm răspunsul și eu te asigur că va fi atât de clar, atât de evident că nu o să ai nicio îndoială și vei face exact ce va spune ea că trebuie să faci, că este voia lui Dumnezeu. Părintele Arsenie avea predici scurte, nu foarte lungi. Acorda terapii deosebite, avea intuiția asta ca să știe exact ce trebuie omului, când să fie certat, când să fie mângâiat. Putea să fie foarte aspru. Cu mine n-a fost. A fost de o bunătate nemaipomenită. Nu puteai să-l vezi pe el decât un român urcând coastele munților țării lui ca pe o Golgota. Îți dădea impresia asta, avea imaginea asta lui așa. De-aia pentru mine este românul creștin modelul cel mai vrednic de urmat. La sâmbătă, joi la ora 12, noaptea se lua cina cea mare, așa cum se spunea, și părinții nu mai mâncau, deci vinerea și sâmbăta nu mai mâncau. Nu mâncau deloc, nici nu știu cum puteau rezista 2 zile de post negru așa. Și era, când am ieșit noi afară, un grup, deci tot grupul de călugări și din studenții străini, din lumea străină care era acolo, de o mulțime de lume era, și oameni de mare stil. Acolo l-am cunoscut eu pe părintele Stăniloae, acolo l-am cunoscut pe părintele Mladin. Deci era lume, numai noi două am fost invitate la cina aceea, așa, de neuitat. Era o furtună afară, cum numai la munte poate să fie o vijelie în toată regula, sălcile plângătoare care erau de acum înverzite 2 mai, nu?
ne apropiam de 2 mai. Măturau pur și simplu aleea. Părintele luase dintr-un sfeșnic o lumânare groasă, așa, dar scurtă, aprinsă, și o ținea așa lateral. El mergea înaintea noastră tuturor, și ținea așa lateral lumânarea, și lumânarea ne lumina aleea. Nu pot să vă spun cum se învolburau flăcările. Mă uitam, nu venea a crede, călcam ca în străcheni, era să-mi fac o întorsă. Nu puteam să-mi explic cum de nu se stinge lumânarea. Ziceam, acu se stinge, acu se stinge. Se ridicau flăcările, părinte, nu știu dacă mă credeți, nu vă spun povești, să știți, chiar așa era. Se ridica flacăra de la lumânare și cădea îndărât pe lumânare, nu se stingea. Părintele mergea un pas destul de vioi așa înainte, noi abia ne țineam după el, eu eram uluită, pur și simplu. Și Zorica îmi spune, îmi mărește starea de emoție, spune, nu-i așa că e ca în poezia mea Răpire. Și eu zic, da, Zorica, așa era cărarea de fierbinte, că tainic gând îmi stăruia în minte să nu mi-atârne haina jos în jar. Și chiar așa era, ca în poezia ei. Când am ajuns la trapeză, avea cerdac în fața, așa, în ușița cerdacului, părintele s-a oprit și ne-a luminat ca să intre toată lumea. Era o treaptă, 2, 3, nu mai țin minte câte erau, și ca să nu se împiedice lumea în întunericul ăla, în vijelia aia nemaipomenită, el ținea lumânarea, lumina treptele, lumea a urcat. Și părintele îmi întinde lumânarea și spune, ține și tu lumânarea asta și nu te mai mira atâta. Și eu am luat lumânarea, am ocrotit-o cu mâinile să mi le ard și alta, nu, doar voi putea să intru cu ea și eu, noi două eram ultimele cu părintele care trebuia să intrăm înăuntru în cerdac. Și lumânarea s-a stins, bineînțeles, ce să reziste la viscolul ăla. Și am întors lumânarea părintelui și am spus, părinte, nu sunt eu ducătoare de el. Nu, i-am întors lumânarea fără să spun nimica și părintele a spus, vezi că trebuie să înveți cum să duci o lumină, nu e chiar așa de simplu. Am intrat înăuntru, eu ce să mă duc înăuntru? Am zis, cum să mă duc eu să stau la masă acolo cu părinții, toți acolo așa. Zorica e mai de mult acolo, e în alte raporturi cu părintele, ea venise pregătită ca de la acest Paște să plece direct la Vladimirești. Acolo ne-am despărțit, acolo am văzut-o ultima oară. Și cum eram eu așa, o timiditate, nu știu, era o sfială. Am zbugit-o în bucătărie, n-am intrat în trapeză. Mă împrietenisem între timp cu maica, călugărița care făcea mâncare, făcea o mâncare de prune, care era pasiunea mea. Și am zis să mănânc eu niște prune la maica și las părinții acolo, mă bag eu acolo, așa, unde nu-i nasul meu. Și nici n-am apucat bine să-i spun maicii bună seara, că părintele a și fost în spatele meu. A zis, eu unde ți-am spus să te duci? Și am spus, părinte, dar n-am avut îndrăzneală. Zice, treci acolo unde ți-am spus eu să mergi. De data asta vocea era aspră. Vorbea unii neascultătoare. Și zice, du-te și așează-te lângă Zorica, acolo așa. Atunci am zis eu, în nepriceperea mea așa, am zis că metafora asta acoperă mai bine realitatea, am zis că cuvintele rostite de părintele în rugăciune sunt, și nu numai în rugăciune, în tot ce spune, sunt cuvinte portret. Sunt
sunt realități, nu știu, care ți se înfățișează, ai o altă înțelegere a lor, el avea o altă rostire. Și impresia asta o am și acum la adânci bătrânețe când îi citesc cărțile. Stilul lui are ceva deosebit, are ceva aparte, are o concretețe, are o putere de sugestie extraordinar de puternică, te face să vezi, nu să asculți, să vezi, să înțelegi văzând, ca un portret, exact cum spuneam eu. Are vorbe portret, cuvinte portret. Nu pot să vă spun, rugăciunea aceea cum răsună și azi în memoria mea și în inima mea. Când mi-e dor de o rugăciune adevărată, închid ochii și îmi imaginez rugăciunea de masă pe care a rostit atunci părinții. Și am zis, Doamne, ce proastă am fost că vroiam să mă duc în bucătărie și să mă lipsesc de o asemenea bucurie harică. Ca și cum mi-ar fi zis, degeaba te bucur că eu te pedepsesc. A zis, să știi că neascultarea la mănăstire se pedepsește. Deci eu îți sancționez neascultarea pe care ai avut-o adineaurea și îți dau ca pedeapsă să nu vii la a doua înviere, la peștera unde avea părintele o chilie personală. Și organizase atunci așa un pelerinaj ca după slujba de la a doua înviere să meargă acolo cu tot poporul. Și ai să stai acasă și ai să înveți ce e ascultare. Dar eu nu eram o ucenică adevărată a părintelui, nici pe departe și nici măcar a locului în care eram. Că ce mi-am zis? Nu se poate să mă lipsesc de la o asemenea... De data asta vreau eu să fiu prezentă, cum să nu fiu acolo cu tot poporul așa? Sigur, părintele va spune lucruri foarte frumoase, cum să mă lipsesc eu de ele? Zic, las să meargă convoiul așa, eu mă strecor așa pe după biserică și încet, încet, în pădure, la o distanță așa ca să nu fiu văzută, mă duc și când ajunge părintele acolo cu toată lumea, mă bag și eu în mulțime, nu o să mă vadă, nu o să știe ce am făcut eu. Vrăjmașul nu te lasă chiar așa ușor, zapis rupt, dar el nu se împacă cu situația asta. Și zis și făcut. Când o cotesc eu pe după biserică, dau nas în nas cu părintele Iustin. Iustin, nu mai știu numele celălalt al părintelui, dar părintele mă încredințase lui. Spunea, eu nu am timp să urmăresc îndeaproape pe toți cei pe care eu îi spovedesc, dar eu te încredințez, părintele Iustin, tot ce îți va spune și toate relațiile de acum înainte, să știi că vin de la mine, din încredințarea mea. Și părintele n-a scălci, că nu cumva sora Spazia te-a împins necuratul să mergi pe urmele părintelui. Și am zis, ba da, ce era să nu recunosc, spăsit așa. Și părintele Iustin zice, uite, părintele Arsenie a prevăzut lucrul ăsta și din cauza că erai pe punctul să faci a doua neascultare, m-a pedepsit și pe mine. Că uite, eu în loc să mă duc și eu cu toți ceilalți la peștera părintelui, eu trebuie să stau aici cu tine, să te păzesc, să-ți faci ascultarea. Și zice, uite, stăm pe băncuța asta, stăm de vorbă. Și zice, uite, ca să ne treacă timpul mai ușor, eu am să-ți povestesc ceva. Și mi-a povestit viața sfinților Didim și Teodora, care se prăznuiește la 27 mai
Este o sfântă care a fost osândită la lupanar. Erau pedepse care se dădeau atunci fecioare trimise în lupanarele organizate pentru ostași. Primul ostaș care a intrat la ea era un credincios și a spus, uite, eu știu cum să te scap. Tu îmi dai hainele tale și eu ți le dau pe ale mele și tu ești ca ostaș. Dar următorul ostaș care a intrat a descoperit imediat și a dat alarmă. Sfânta nu ajunsese prea departe când s-a descoperit înșelăciunea și atunci amândoi au fost condamnați la moarte. Dar părintele a povestit cu foarte multă îmbrăcăminte duhovnicească povestea asta, simplă în felul ei, dar cutremurătoare, într-adevăr. Și exact în momentul în care spunea și așa au plecat în veșnicia mântuită, cei doi duși de toate, au fost conduși la moarte de foarte multă lume, impresionată de această poveste, care i-au condus cu făclii aprinse și cu tot onorul și nu au putut să fie dispersați de ostași, pentru că ei au vrut într-adevăr să-i ducă în toată onoarea la groapă, la execuție. Nu vă pot spune cum a căzut pe poveste întoarcerea pelerinilor cu părintele de la... Imaginați-vă noapte, întunecat așa, părintele în față, cu lumânarea în mână, luminat de lumânare, deci în noapte se deschide dintr-o dată o siluetă albă, luminată, cu lumânare în mână, cu chipul frumos, iar în urmă o mare de luminițe și de fețe, că ei țineau lumânările mici, care veneau, părintele avea o lumânare mare care îl lumina în întregime, vedeai numai fețe plutind cu luminițe scânteietoare. Am avut impresia, amândoi, și părintele Iustin și eu, că se reînvie în ochii noștri cortegiul de credincioși cu lumânări care îi ducea pe cei doi la moarte. Și părintele Iustin a și punctat lucrul ăsta, a spus, vezi, soră, cum răsplătește Dumnezeu ascultarea? N-am fost noi la chilie, dar niciunul dintre cei care au fost nu au avut parte de o asemenea priveliște cum avem noi. Părintele în lumină, despicând întunericul, cu toată ceata de luminițe și de oameni luminați, de chipuri luminate în spatele lui. Convoiul acela, într-adevăr, nu poate fi descris așa cum l-am trăit noi, amândoi, și părintele, nu numai eu. Nu poate fi descris de imagine, de metaforă, de talent literar și nici prins de un penel așa. Nu putea fi prins. Era lumină și umbră. Nu pot să vă spun cât de concret aveai în față că asta este trecerea noastră prin lume, din întuneric în lumină, condus de cineva care este în har, cum era părintele Arsenie Boca. Părintele avea clar viziune, ceea ce credincioșii îi spun a doua vedere, adică pentru el sufletele aveau o limpezime pe care un om de rând nu are.
Asta cred că i-a venit dintr-o trăire foarte profund creștină și foarte serios creștină. Spunea cineva că Părintele și-a însușit rugăciunea inimii cu foarte multă străduință. Ore întregi pronunțând rugăciunea și lumea era convinsă că, cum se exprimau oamenii simpli, Părintele are rugăciunea. Se spune, se povestește și domnul Lucinescu trebuie să știe despre lucrul ăsta, că la anchetă, când l-au supus la scopalamină, n-au reușit să înregistreze decât Doamne Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne. Deci rugăciunea nu numai că se spunea, devenise un factor biologic, ca să zic așa, ca și respirația. În ritmul respirației rugăciunea se spunea, dar nu numai că se spunea permanent în inima și în mintea Părintelui, dar era și un ecran. A fost un ecran, n-a dat voie metodelor de a obține prin drog declanșarea centrilor vorbirii și a povestirii tot ce ascunde subconștientul, deci dincolo de cenzura conștientului. Deci era un ecran mai puternic decât ecranul pe care l-a lăsat Dumnezeu între subconștient și conștient. Pentru că în stare de hipnoză sau în stare specială, în stare de extaz, de pildă, subconștientul vine în conștient. Dar rugăciunea n-a dat voie niciun cuvânt din ceea ce era dincolo de acest ecran ca să ajungă până la cei care sperau ca din vorbirile Părintelui să afle foarte multe lucruri, dat știind că foarte mulți oameni politici certați cu comunismul se spovedeau la el și deci ei ziceau Părintele este un rezervor de date pentru noi, așa. Ei n-au putut să afle nimic decât rugăciunea inimii. Spun lucrul ăsta cu titlu de povestire, că așa am auzit și probabil că cineva deținea din anchetatori. Au fost cei care știau lucrul ăsta și care au spus, de pildă, faptul că săreau zăvoarele de pe ușă când Părintele se ruga, n-a văzut-o nimeni dintre noi. Au văzut-o ei, prigonitorii noștri, și ei au spus, ei s-au minunat, de la ei a aflat lumea despre acest fenomen. Și ei au spus că atunci când l-au întrebat cum se explică, Părinte, faci vrăji, și el a spus, nu, un om care se roagă este un om liber. Săreau zăvoarele. Nu l-am mai văzut pe Părintele, nici nu l-am mai visat niciodată. O singură dată l-am visat la anchetă. Eram în securitate. Eu aveam celula, nu numai eu, eram 3 persoane pe culoarul ăla, aveam celulele exact sub camera unde se bătea. Și într-o seară am auzit un bărbat plângând, văitându-se, nu mai da, că nu mai pot. Și mi s-a părut că e vocea tatălui meu. Am fost sigură că e tata. Și fără să mă gândesc, într-un imbold așa spontan, m-am așezat în genunchi și am spus, Doamne, dacă tata trebuie să facă închisoare, dă-mi mie anii ăia, că eu oricum am de făcut ani grei. Și să-i fac eu. Și iartă-l pe el, că eu acum oricum e bătrân și va fi greu pentru el. Și m-am liniștit, da,
după o bucată de vreme am zis, Doamne, dar de ce am spus eu așa? De ce mi-am luat eu? Oare nu mi-am luat o sândă? Oare nu m-am osândit singură? Oare bine am făcut ce am făcut? Oare nu este împotriva voinței lui Dumnezeu să-ți iei singur așa o chestie ca asta? Am început să am așa tot felul de îndoieli și de spaime. Și într-un târziu, în sfârșit, am adormit. Totuși am adormit și în somn am intrat într-o biserică nouă, nu o cunoșteam. Intram atunci pentru prima dată în ea, era superbă, era foarte împodobită, icoane, pictură, totul la superlativ. Eu am rămas în ușa naosului, cum am intrat așa, deci am trecut din pronaos în naos și am rămas acolo. Și la o distanță destul de mare, biserica era mare, era amplă, în altar, îmbrăcat în odăjde albe, Părintele Arsenie. Luminos, o figură frumoasă, așa, și a spus, de ce te frămânți? Asta trebuia să faci. Asta mai trebuia să faci. Zice, n-ai idee cât de primită este în fața lui Dumnezeu, nu numai iertarea, ci și însușirea păcatului celuilalt, mai ales când este cel care ți-a dat viață. Deci n-ai niciun motiv de îndoială. Și am fost convinsă că cei 4 ani care mi s-a dat peste 10 ani care i-am făcut, sunt anii pe care trebuia să-i facă tata și pe care i-am făcut eu conform promisiunii.